Salut! Eu sunt Melcul Cotopelcul. Copiii mi-au compus un cântecel. Deoarece mă simt onorat să am propriul meu cântecel, m-am gândit că poate ai vrea să-l înveți și tu. Sau poate ai vrea să ți-l amintești dacă l-ai învățat cândva. Pentru aceasta am cerut ajutorul celor doi frați mai mici ai mei, deoarece cântecelul are sunete lungi și scurte. Când voi apărea eu, vei cânta sunetele lungi. Când vor apărea frățiorii mei, vei cânta sunetele scurte. Hai să învățăm cântecelul meu. Melc, melc, cotopelc. Melc, melc, cotopelc. Scoate coarne, bourești și te dui la baltă și bea apă caldă și te dui la Dunăre și bea apă tulbure și te suie pe puștean și mănâncă leuștean. Bravo! Ce frumos cânți! Mi-a venit o idee! Ce-ar fi să încercăm în felul următor? Tu vei cânta cântecelul, iar eu te voi acompania cu cei doi clopoței magici. Hai să încercăm! Bravo! Sunt atât de fericit că ai învățat cântecelul meu, încât le voi spune și prietenilor cât de frumos știi tu să cânti. Și am să le propun să vină pe rând să te învețe câte un cântecel. La revedere!